Salutare tuturor! Astăzi facem o nouă serie de survival games pe serverul ncgamer.net. Vi-l dau în descriere. 5, 1, 2 secunde. Am jucat mai devreme și am găsit un hacker care era destul de... Da, un hack destul de GG. Nu prea avea cum să-l omor, dar... Da, am murit. Vreau să postez un video în care mor, deci încerc într-una să filmez pentru a reuși să câștig un match. Sau măcar să ajung în deathmatch, frumos, lejer. Ok, aici avem o rută, sper că vom lua noi. Ok, am început bine, dar dacă tipii ăștia nu-și iau o fucking armă și mă urmăresc tot match. Pur și simplu dau rectul. Ok, dar sper că nu avem tip din aia într-un match ca asta care filmez eu. Ok. Există tot felul de tip care dau rect imediat. Ok. Am văzut un tip pe aici care cred că vrea să ia acesta și l-a luat. Vrea să acesta, dar și l-a luat. Ok, și noi mergem pe rută. Da, avem o rută la meciul ăsta. Dar n-avem un arc, avem 5 săgeți, dar n-avem un arc. Ei, nu-i pierdere nimic, nu pierdem nimic dacă nu avem un arc, doar o victorie. Putem câștiga dacă avem un arc, dar nu. Dar nu-i nici moarte curată dacă nu avem un arc. Ok, și deja suntem full, după cum se vede. Și eu zic că e foarte ok. Deja full. Și au trecut alea 2 minute și noi deja suntem full iron. Uite un tip. Tipul ăla oare va muri sau vă va bate? Nu știu. Știu că e rect. What the fuck? Oh my god. Cred că tipul ăsta avea hack ordă de foarte, foarte GG. Foarte bine. Da. Știu că dădea foarte bine tipul. Foarte, foarte, foarte bine. Ori avea hack. Mie mi s-a părut că avea hack. Dar vedem cum se pare vouă. Să testăm în comentarii. Dacă mă mai urmăriți. Ok. Tipul ăsta m-a lăsat cam low. Deci, dacă mă găsește un alt tip, era că poate să mă omoare. Cred. Noi nu suntem regii PvP-ului, dar suntem ok. Cred. Ok, și am aruncat chestplate-ul ăla drept într-o casă. Ciudat. Dar e ok. Ok, hai să vedem cât de mult să... Hai să facem parcureală. Zic mult. Da, puțin. Nu. Ok. Ok, și am reușit. Am făcut acest parcur care toată lumea zice, mi se pare hard, dar pentru mine nu e prea hard. E ok. Ok. Și nu ne-am luat destul de... Nu mi-am luat așa mult damage, deci e ok. Ok, eu nu sunt bun la PvP, la spațiurile înghesuite, deci asta e o slăbiciune de-a mea la PvP. Nu sunt bun la spațiile înghesuite. Păi eu mă duc în stânga, în dreapta, ceva de genul, sau mai mult în dreapta sau în stânga. Ok, nu e nimeni aici. Și noi o să ne facem o sabie de iron. Cred, dacă avem. Vede? Ok. Nici un tip pe aici care să ne dea rectul. Dar... Ok. Și ce putem să mai facem decât să căutăm tipi. Tipi care sigur că o să ne ucidă. Ok, ce văd eu acolo?
Aoleu, dar cât de greu mă are tipul ăsta. Îmi dă tot grămadă de hituri. Ce greu a murit tipul. Foarte greu, dar... Ok. Ori avea mâncat un ghepăl, ori avea hack. Cred că avea mâncat un ghepăl. Mai bine nu zic că toți au hack, după aia o să primesc comentarii urâte. Cred că toți au hack, ceva de genul. Dacă o să primesc comentarii. Da. Nu știu dacă e bine, dacă m-am apucat de o serie din asta deja la începutul. De la începutul carierei noastre, în ghilimele, cum s-ar zice. Dar eu zic că e ok. Eu zic că e ok. Tipul ăla era destul de bunicel, dar eu l-am luat foarte frumos, n-a avut nicio șansă. Ok, asta e ultima mea încercare să filmez. Sper că nu voi da fail la multe meciuri. Ok, și videoclipul ăsta cred că va apărea mâine, ori azi, cred că azi. Dacă îl voi termina, bine, cred că peste o să-l fac, pentru că am avut, peste o să-l postez. Chiar dacă am dat fail, chiar dacă o să dau fail sau nu o să dau, că tot îl postez. Că am făcut câte kill, mi-a plăcut, am făcut 2 kill-uri destul de ok. Am făcut 2 kill-uri într-un meci. E decent. Nu e foarte bine, dar e decent. E decent. Ok, și vedem din chestul ăsta. Au fost foarte fost chestii bunicele, dacă n-aș fi avut armura asta. Dar, pentru că am armura asta, n-am nevoie de ele. Ok. Și să vedem cine mai este pe aici. Încercăm să le dăm rectul, cum s-ar zice. Sau ei să ne dea rectul nouă. Ok, ni se aude melodia de la muzica de la Minecraft prea tare. Deci o închidem. Ok, acum e mult mai bine. Mi-am luat temei. Deci săritura aia ok, mai trebuie să mai mor un singur tip și începe deathmatch-ul. Ok. Nu mai găsesc niciun tip. Unde ar putea fi? Sigur, amândoi sunt full iron, savage diamond. O să mor în deathmatch. Sunt aproape sigur. Dacă... acum observam 3 ghevaluri. Cred că de la tipul ăla care l-am omorât mai devreme. Da, cred că e de la el. Nu avem altundeva. Vreau să le fi găsit pe jos, dar nu cred că le-am găsit pe fucking jos. Frate, niciun tip. Unde ar mai putea fi? Unde ar putea fi tipii ăștia? Unde ar putea fi? L-am văzut pe unul. Cred. Da. Încercăm să-i dăm rectul. Ok, și. Ok, n-ai ce face. Ok, și va scăpa. Va fucking scăpa. Ok. Oh, GG! Wrecked, my friend. Wrecked. Ok. Se vede? Ne descurcăm deja. Am făcut 3 kill-uri. Unele mai frumoase decât altele. Ok. Sper că acest episod să strângă 5 like-uri. Măcar atât. Sper că merit și eu. Măcar atât. Ok. Am mâncat un ghepăl.
n-am meritat. Uite și pe celălalt tip. Are sabie de diamond, are sabie de diamond. Fuck. Ok, dacă timpul ăsta ne omoară până în deadmatch în nar. Oh my god, tipul e bun. Tipul e bun. Nu știu dacă aveam șanse mari cu el, dar măcar am ajuns în deadmatch în primul episod. Ar fi frumos să-l omorâm cu arcul, dar nu cred că e posibil. Ok. Ok, și ne-a prins multe săgeți. Hai, frate. Mănâncă! Ok, tipul e bun. Wow, GG! Bine, mă, în sfârșit. După atâta timp am câștigat și eu în sfârșit un meci. Ok, fraților. Și cam acesta a fost episodul. Bye, bye!